Bine ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi suntem în a treia zi de festival de artă de la Techirghiol. După cum v-am arătat în ediția anterioară, sunt foarte multe activități extrem de interesante, iar ediția de astăzi va intra dincolo de culise, dincolo de a vorbi cu organizatorii, un pic în profunzimea activităților. Vom arăta câteva dintre activități și mai mult decât atât vom vorbi cu cei care se ocupă de organizarea lor, care a fost sensul lor și ce scop își doresc să atingă cu acest festival. Vorbim cu Andrada Sălcuteanu, manager și coordonator de evenimente. Mă bucur foarte mult că sunt aici alături de dumneavoastră, organizați târgul de handmade. Da, și eu mă bucur că ați venit să ne vizitați. Pe lângă organizator de târguri mă mai ocup și de alte evenimente, coordonez și alte evenimente, dar în special acest târg frumos. Care este superb de asemenea și am văzut o grămadă de materiale deosebite. Ce conține mai precis? Ce pot găsi oamenii care vor să vadă produse handmade aici? Dacă vin să ne viziteze, avem meșteșugarii care lucrează cu lut, cu lână, cu biluțe și fac tot felul de gablonțuri, cercei, mărgele. Avem persoană care lucrează cu piele și face tot felul de lucruri, cum ar fi genți, portofele, brățări, cât și cu o plastilină care se numește Fimo, ce se încălzește la cuptor. Și sunt deosebite obiectele, reprezentând flori. Super! Și materialele sunt deosebite și necesită o abilitate specială. Da. Sunt meșteșugari populari care își pun în evidență creativitatea făcând aceste lucruri. Majoritatea sunt certificați cu o diplomă pentru a fi meșteșugar popular și e bine că avem persoane cât tinere, începând cu 13 ani, care își expun lucrurile până la 72 de ani. Adică, de ce nu, dacă are o pasiune și un hobby, de ce să nu își expună ceea ce poate să facă la un târg? E păcat pasiunea să o țină doar pentru el și să nu o și evidențieze. Iată că ați oferit practic șansa și posibilitatea celor care au o abilitate deosebită să o și manifeste într-un spațiu adecvat. Este o idee extraordinară din punctul meu de vedere. Ce v-a condus către această decizie să faceți târg de handmade? Fiind un festival de artă, ne-am gândit să acoperim fiecare ramură a artei. Eu mă ocup și eu cu tot felul de gablonțuri și sunt un artizan handmade și atunci am fost contactată să vin și eu la expoziție sau chiar dacă nu, să mai chem și lume să-și expună produsele. Și cam așa a plecat ideea, dacă până în festivalul de artă s-a acoperit un pic de parte de film, de teatru, de pictură, de ce să nu aducem și artizanii populari cu tot felul de lucruri handmade? Și i-am adus, am reușit anul trecut la prima ediție, iar la a doua ediție, după cum vedeți, au venit la fel de mulți oameni. Super, asta este extraordinar. Care este produsul dumneavoastră preferat? N-aș putea să spun că de la fiecare tarabă în parte am câte un produs preferat. Am foarte multe produse preferate. Da, toate vă plac. Toate sunt frumoase Și categoric întotdeauna este greu să alegi dintre mai multe lucruri care îți plac, e greu să alegi doar unul. Exact. Pe de altă parte, mesajul pe care vreți să-l transmiteți către oameni este că se poate. Se poate și e păcat dacă au o pasiune, dacă știu să lucreze, să coasă, să lucreze cu andrele, cu croșetă, orice știu să facă în afara muncii, măcar ca și pasiune, să nu renunțe și să lucreze în continuare pentru a veni să și le expună. Poate să vină oricine? Oricine este pasionat de lucru handmade poate să participe la târg. Super! Cum fac? Vă contactează pe dumneavoastră? Noi de obicei orice vrem să realizăm, facem o postări pe pagina noastră, să ne urmărească pe pagina de Instagram Techirghiol Fest sau pe pagina de Facebook Festivalul de Artă. Acolo punem formulare de înscriere și fiecare om are posibilitatea să se înscrie, iar noi îi contactăm într-o scurtă perioadă de timp.
Super! Vă mulțumesc foarte mult Mulțumesc și pentru eu. informații. A fost o discuție foarte plăcută și de asemenea și vizitarea târgului pe care o să-l arătăm și oamenilor. Este o experiență cu totul deosebită. Mulțumesc frumos și aștept oamenii cu drag astăzi și mâine până terminăm acest festival. Îi așteptăm. Tarabele vor fi aici începând cu ora 11 până la ora 9 seara. Super! Mulțumim frumos! Mulțumesc. Irina, ce vrei să fii? Floricele, fluturaș am făcut ieri, da? Floricele, o floricică. Hai să-ți fac o floricică întâi, să vedem cum ne iese și pe urmă, da? Le facem pe celelalte. Ia să vedem o floricică. Bun, bun. Hai să facem și cu alte culori, da, Irina? Facem o floricică cu galben și cu alb? Da. Bine. Irina a venit și ieri și i-am făcut un fluturaș Așa. și i-a plăcut foarte mult și a revenit. Ai pictat și cumva și o piatră? Nu, numai pictură, da? Le mai facem una micuță aici. Și o să punem și glitter și o să punem și strasuri. Da, Irina? Și o să-ți fac și un tatuaj cu... Avem aici un tatuaj, dar o să-l găsesc eu, dacă mai găsesc. Pe mânuță, da? Da. Bine. Erau niște șabloane. Da. O să le caut eu. Hai să mai facem și aici niște floricele și pe urmă o să facem frunzulițele. Și Irina a stat ieri 2 ore cât a urmărit spectacolul copiilor, a stat cu tatuajul și toate fetițele o întrebau cine i-a făcut, da? Da, Irina? Da. Și ai fost cu el acasă? Da. Și bunica ce a spus? I-a plăcut? Eu nu am bunică. Ah. Ești de aici, din Techirghiol? Da. Bravo. Ești la grădii? În ce grupă? În ce grupă ești? Mică? Da. Bravo. La ce grădie ești? Nu știu. Nu știi? Ce vă motivați să faceți picturile pe față? Pasiunea pentru artă, pasiunea pentru culoare și pasiunea pentru a face ceva copiilor. Ați spus că lucrați în Da, centru. lucrez într-un centru de copii și avem aproape zilnic ateliere, astfel de ateliere. Am avut un atelier și cu băieții și fetele din centru, au fost și ei pictați și le-a plăcut foarte mult și chiar mi-au spus că vor să repetăm. Super, extraordinar. Da. Pictură pe pietre mai facem, Pictură pe piele, pe pietre. pe pietre, pe față și obținem copii extraordinari. Irina, poți să te uiți la noi puțin? Foarte frumos. Mai avem de lucrat. Nu l-am terminat. Stai, Irina, să facem și niște crenguțe. Ia stai, ține așa. Nu te miști, da? Vorbim cu Leon Tănăstase, caricaturist.
Bună ziua! Bună ziua! Vă mulțumesc că ați Într-adevăr, acceptat să dați acest interviu. Da, cu plăcere. Suntem încă în zona estivală a acestei stațiuni Techirghiol. Încă suntem sub tutela acestui mare actor care s-a născut în Techirghiol, Jean Constantin. Da. Și sigur s-a creat o mică tradiție pe care noi o să dorim să o păstrăm în cât de va permite Cât de mult posibil. cât de mult posibil, aceea ca pe 21 august stațiunea să înțeleagă toți cei care vin pasageri sau întreagăt sau în vizită, să înțeleagă că această localitate frumoasă, stațiune balneară, își sărbătorește fiul, pe Jean Constantin, născut aici, și o să vedem și în filme reportaje în care Jean Constantin spune respicat: m-am născut în Techirghiol. Da. Da. Tocmai de aceea această expoziție este și această dedicată. expoziție este dedicată memoriei actorului Jean Constantin. Sigur, nu este o expoziție personală, să nu se înțeleagă că este o expoziție personală, dar printre exponate sunt și lucrări realizate de mine, graficianul Leon Tănăstase, așa cum a spus. În schimb, am o participare a colegilor din țară, din orașul Constanța, și mai nou, chiar doi expozanți sunt chiar de aici din Techirghiol, ceea ce a fost o mică descoperire a mea și o plăcere să găsim și aici, pe plan local, niște maestri în arta plastică care să dorească să facă portretul acestui mare actor. În concluzie, în Techirghiol, până la sfârșitul sezonului, această expoziție estivală, stradală, este spre deliciu celor care se află în stațiunea Techirghiol. Și este expusă liber. Și este expusă liber. Poate fi vizionată oricând. Pe lângă Teatrul de Vară Jean Constantin din Techirghiol, ca să dăm o... Am înțeles că anul adresă. viitor, la festival, veți avea și dumneavoastră o expoziție. La anul viitor, așa, sigur, eu clar că voi avea o expoziție, dar tot așa aș vrea să o încărcăm pe aceasta în conținut, adică nu țin să vin cu o expoziție personală, ceea ce ar fi o mare plăcere, dar mi se pare un act mai frumos, colegial, ca să dăm șansă tuturor artiștilor, portretiști din țară să-și prezinte o opera, o schiță acestui mare actor și să se regăsească pe tot întinsul sezonului estival pe această simeză improvizată. Nu este la exigența unei săli de expoziții, dar are și ea șarmul ei. Sigur. Și după cum vedeți, lumea își aruncă un ochi și ea. Și încet se familiarizează cu aceste idei, că Jean Constantin este un mare, așa pentru tânăra generație, că Jean Constantin a fost un mare actor al teatrului nostru de revistă, de comedie, de cinema, se mai familiarizează cu ideea că Jean Constantin aparține acestui orășel și va înțelege ușor că culoarea lui, pentru care s-a făcut mult haz și așa, poate să tragem și de la acest nămol de Techirghiol. Da. Asta ca să încheiem într-una. Eu aș fi foarte curioasă să văd și câteva opere de ale dumneavoastră. Vreau să vă spun că după ce încheiem reportajul, dacă treceți cu obiectivul prin această expoziție, multe din lucrări sunt ale mele. Dar, așa cum am spus, este o expoziție colectivă și rămân pe această idee că foarte mulți din colegi din țară, este de altfel și un afiș în care am trecut numele tuturor participanților. Și puteți să focalizați pe el, tocmai ca să le dăm și lor satisfacția că munca lor a fost preluată de mass media constanțeană. Da, și valorizată. Și valorificată pe micile ecrane, Da, este... Mulțumesc! Și eu vă mulțumesc pentru acest interviu. Și așa cum am mai spus, dacă vreți din operele mele, dacă vreți să focalizați pe operele colegilor, acum aveți această ocazie. Da, vreau, asta îmi și doresc. Așa.
Vă mulțumesc! Și eu vă mulțumesc. Și invităm telespectatorii și nu doar localnicii orașului Techirghiol, și pe ceilalți, fie că sunt turiști, fie că sunt din Constanța, de oriunde ne priviți, veniți să vedeți expoziția. Vorbim cu Sandra Popi-Moise, coordonator și responsabil de marketing. Bună, Sandra! Bună! Cum este festivalul pentru tine? Până acum e foarte fain. Îmi place faptul că e un festival tânăr și se simte asta. Da? Cum se Da. simte? Se simte stresant, Așa. dar e o energie foarte bună, mi se pare mie. Este o energie foarte bună și sunt foarte mulți tineri. Da, sunt foarte mulți tineri și cu toate că e stresant, avem totuși un boost așa de energie și mai putem un pic. Toți oamenii sunt energici și foarte implicați în activitatea asta. Sunt oameni specializați, cum ești și tu. Fiecare are rolul lor și împreună faceți o echipă foarte frumoasă, o echipă superbă. V-am văzut lucrând între voi, coordonându-vă, toate lucrurile merg fluid. Cum ați reușit asta? Păi ne organizăm de ceva vreme, asta e ediția a doua, deci colegii mei au mai făcut până acum o ediție și au organizat ceva, să zic așa, și acum ne organizăm încă din martie. Este destul timp. Da, și de atunci vorbim pe online foarte mult și am apucat să organizăm. În seara Și asta, asta e. în seara asta aveți bal mascat. Chiar aici, unde stăm, pe o tablă de șah imensă. Spune-mi puțin despre balul mascat. Da, la ora 21:30 o să fie bal mascat aici, în toată grădina botanică. Amenajăm toată grădina pentru petrecere și o să fie în primul rând o competiție de costume, o să fie un stand unde o să închiriem costume și o să ne costumăm cu toții. Și o să fie și băutură, și gustări, și dans, și muzică. Foarte frumos. O să fiu și eu în această seară, abia aștept să vin. Să o costumați. Cu siguranță. Încă n-am o idee, sper să mă inspir din costumele voastre. Sunt convinsă că merită și aveți tot ce trebuie. Vorbește-mi puțin și despre festival. Te-ai ocupat de partea de marketing și PR. Asta înseamnă că cumva ești pe toată zona de festival. Știi tot ce se întâmplă, ai acces la toate informațiile. Și spune-le și telespectatorilor noștri care ar fi motivul pentru care ar trebui să fie aici. Deci suntem la a doua ediție, care este fantezie și e un festival complex, adică conține toate artele, și film, și teatru, și expoziții, și prezentări de costume, și costume vechi, populare, și costume contemporane. Și de asta e un festival de arte. Și cred că de asta merită ca oamenii să participe în fiecare zi, pentru că în fiecare zi e altceva. Și sunt expoziții super diferite. Da, Sunt cu teme diferite, picturi diferite, sunt filme foarte diferite, și românești, și internaționale, spectacole de teatru, și mari, și mici, cu puțini actori, cu mulți actori. Și atunci cred că asta e fain să se observe aici, că în fiecare zi e ceva diferit. Da, în fiecare zi e ceva diferit și chiar dacă au venit într-o zi, pot să mai vină și a doua zi și a treia zi. Noi suntem acum în a treia zi, mai aveți timp practic să veniți astăzi și mâine. Nu trebuie să o ratați sub nicio formă. Mulțumesc foarte mult, Sandra. Mulțumesc și eu! Vorbim cu Paul Sichigea, regizor Film 7. Bună, Paul! Să rămână, bine v-am regăsit. Mă bucur mult că am revenit și că cel mai mult mă bucur că vorbim din nou despre Filmul 7. Și eu mă bucur, sincer. Spune-mi, te rog, că data trecută nu te-am întrebat. Care a fost ideea filmului? Care a fost ideea filmului? Da, ideea din spate. Ideea din spate. Pe mine tot timpul când fac un crime drama, mă focusez foarte mult pe latura psihologică a actului în sine, criminalistic, și actului criminal, de fapt, și tot timpul mă interesează să răspund la întrebarea de ce. Adică, din punctul meu de vedere, și acum generalizez un pic, un film este o poveste în care noi ca regizori, ca și creatori, realizăm niște fapte, arătăm niște acțiuni.
Dar mi se pare mult mai interesant și mai elaborat cumva să arătăm și de ce. Ok, arătăm aceste acțiuni, dar de ce se întâmplă aceste acțiuni? Bine, asta ține cumva și de teorie, dar mai ales în secolul 21 sau odată cu anii 90, să spunem, am observat că acest de ce a fost un pic lăsat la urmă, pentru că la o parte, în sensul că mai mult ne-am focusat pe acțiune decât pe sentimentele sau stările premergătoare a acțiunii. Și tocmai de aceea am considerat că este foarte important să înțeleg de ce criminalul respectiv devine criminal și săvârșește aceste acțiuni. Bineînțeles, mă interesează foarte mult și urmările. Răspund la întrebarea de ce, dar vreau să răspund și la întrebarea ce se întâmplă după acest act criminal. Și mi se pare că de fapt asta este cum să zic, motorul unei povești desăvârșite. Da. Și cred că ideea din spatele, ca să centralizez așa, să concluzionez, cred că ideea din spatele Șoapte este nebunia și de ce la nebunie. De ce la nebunie și ce se întâmplă de fapt în nebunie. Da. Ce înseamnă nebunie? Că, practic, de asta am și spus că Șoapte este filmul meu preferat, că practic Mulțumesc atinge, cu mare drag, practic atinge lucruri care nu sunt nici promovate, nici arătate. N-am văzut un alt film care să arate acest de ce, exact așa cum ai reușit tu să-l arăți acolo și care, trebuie neapărat să menționez că este corect. Mulțumesc foarte mult. Există, nu cred că pot să spun acum, dar o să vă arăt o listă de niște filme care, sincer să fiu, m-au și influențat. Și cred eu, dumneavoastră, ca și psiholog, poate cu siguranță știți mai bine ca mine sau înțelegeți mai bine ca mine acest fenomen, dar cred cu tărie că au reușit să răspundă la întrebarea de ce, nu neapărat mai elaborat decât Șoapte, că nu despre asta este vorba. Da. Adică chiar și competiția între filme nu e care a fost mai deștept sau care... dar pur și simplu cred că a atins totuși niște alte laturi ascunse ale minții criminale. Au atins aceste filme și bineînțeles că aceste proiecte cinematografice n-au cum să nu fie surse de inspirație. Sigur, doar că sunt altfel. Altfel, bineînțeles. Pun accentul pe altceva. Exact. Și eu, în general, când mă uit la un film care are componenta aceasta psihologică și urmărește latura psihologică, Da. mă uit să văd și dacă verifică etapele din realitate. Da. Și de asta mi-a și plăcut filmul tău, pentru că le respectă, că de asta am și spus că este corect. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și eu foarte mult pentru interviu și pentru că ai fost disponibil să ne împărtășești Cu mare toate drag. aceste lucruri. Oricând, mulțumesc și eu. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Spune-le că avem alte piste. Spune-ne ce ai făcut, bă, pe 23 septembrie, bă. Tot. Bă, 2 săptămâni am dat declarații. La parchet, la superior. Omor deosebit de grav. Strada Schellenberg 14. Căruși de bumbac în gură, legată la mâini și picioare. Ce ai scris tu acolo, în tema mea, la rupe, prof. Iată că astăzi am trecut prin culisele tuturor activităților. Sper că am reușit să vă trezesc interesul pentru acest festival absolut spectaculos, extraordinar și cu totul altceva. Categoric și la anul se va repeta festivalul și vă invităm din ce în ce mai mulți, cu mare drag și știind că totodată oamenii care au muncit la acest festival, oameni deosebiți, implicați și adevărați profesioniști, vă vor oferi și anul viitor ceva de calitate care merită într-adevăr văzut. Până data viitoare, rămâneți în echilibru!